Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să discutăm despre zmicea, o altă ramură de rod în devenire, chiar dacă în materialul anterior, atunci când am discutat despre pinten, v-am promis că o să discutăm despre țăpușă, o ramură de rod propriu-zisă care fructifică în anul tăierii. Dar înainte de a ajunge la acel material, vreau să discutăm în mod special despre zmicea, pentru că și zmicea este foarte importantă și aceasta o să vedeți că generează anumite ramuri de rod propriu-zise și tocmai de aceea trebuie să discutăm în acest material despre ea, așa că haideți să vedem despre ce este vorba. Și încep prin a vă spune că zmicea, la fel ca și în cazul pintenului, este o ramură de rod în devenire. O ramură de rod care în anul tăierii nu prezintă muguri mixti, muguri floriferi, nici pe lungimea ei, ea fiind garnisită numai cu muguri vegetativi, dar nici în punctul terminal. După cum știți, specia măr în general sau semințioasele fructifică foarte mult în punctele terminale, iar aici în cap ar trebui să aibă, cum este cazul mălădiței sau cum este cazul noielului, un mugure mixt care formează atât o rozetă de flori, cât și rozetă de frunze, cât și inflorescența propriu-zisă. Zmiceaua nu face acest lucru, ea este garnisită numai cu muguri vegetativi. O altă caracteristică importantă a zmicelei, ca de fapt și de drept a tuturor ramurilor de rod, fie ele propriu-zise, fie ele în devenire la măr, este că dimensiunea ramurilor de rod, respectiv și a acestei zmicele, nu este una mare. Ramurile de rod, în general, fiind cuprinse între 20 și 35 de centimetri, zmiceaua nefăcând rabat de la această dimensiune. La fel ca în cazul pintenilor, zmicelele pot fi întâlnite pretutinderi în coronament. Dar la fel ca în cazul pintenilor, zmicelele nu sunt prezente pe creșterile anuale care sunt generate din ramurile de semischelet. Este foarte important acest aspect pentru că particularitatea zmicelei este ca ea să apară unde noi secționăm aceste ramuri anuale care vin din semischelet, din acele subșarpante. Și cel mai bine, haideți să luăm camera și să vă arăt despre ce este vorba. Și exemple pot fi foarte multe. Haideți să luăm pe acesta. Am avut o secțiune anul trecut în această zonă, unde vă indic aici, am generat aceste zmicele. La fel și în acest caz, ele mai pot apărea și pe ramuri de semischelet de 2 ani, de exemplu, pe care le secționați, va genera aceste zmicele, creșteri de 25 până la 30 de centimetri, vigoare mică spre medie. Dar totuși am spus că aceste zmicele sunt ramuri de rod în devenire, adică ele în anul tăierii nu produc rod, în schimb vor produce anul viitor. Cum fac ele acest lucru? Este foarte simplu. Haideți să luăm camera și să vă detaliez exact în coronamentul pomului. Dacă vă uitați atent, aceasta, de exemplu, este o zmicea, da? Dar dacă focalizăm, o să observați că aici are un punct de îmbinare. Deci, de aici este zmiceaua propriu-zisă, iar de aici, ea anul următor, a dat naștere unei țăpușe. Vedeți? Cam asta face zmiceaua. Ea în primul an este o ramură de rod în devenire, adică este garnisită numai cu muguri vegetativi, nu există mugure mix pe ea. Iar anul viitor va genera în vârf această țăpușă, cum este și în acest caz, nu știu dacă se observă locul de îmbinare aici, și cum este și în cazul în care v-am arătat mai devreme focalizat, și astfel ea dintr-o ramură de rod în devenire va deveni o ramură de rod propriu-zisă pentru că va găzdui această țăpușă care va avea în vârf un mugure mixt, acea rozetă de frunze și flori. Ce este particular la aceste zmicele este în felul următor. În foarte multe cazuri dumneavoastră nu o să le vedeți decât așa cum sunt ele, cu această țăpușă în vârf și aici muguri vegetativi. Dar dacă pomul este tăiat corespunzător, dacă este hrănit, dacă microclimatul este bun și așa mai departe, pe suprafața acestei zmicele veți vedea că vor genera și alte țăpușe, chiar și pe această latura ei, chiar și pinten, și astfel ea se va transforma într-o ramură foarte bogată, purtătoare de rod. Sper că ne-am înțeles care este problema și cu zmiceaua. Este o ramură foarte importantă în pomul dumneavoastră și tocmai de aceea trebuie să o cunoașteți și să nu cumva să îi aplicați vreo tăiere de scurtare, așa cum am observat că mulți obișnuiesc, pentru că atunci, în momentul în care dumneavoastră a scurtat, ea nu mai poate dezvolta acea țăpușă, respectiv aș urma ciclul ei de viață pentru a dezvolta acea zonă pe care va rodi foarte bine. Până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul videoclip, atunci când vom discuta despre acele țăpușe, acele ramuri de rod propriu-zise care ne nobilează pomul cu rod. V-am pupat!